Slackline Mamut, adevăratul tutorial de montare. Nu măcăria aia în olandeză sau ce vorbește la acolo. Așa. Deci slackline-ul, sistemele de prindere, chingile și de preferat să cumpărați două carabiniere de la Roșu, costă 6 lei, nu 450 de mica pe internet. Nu, Cocoș? Și sunt foarte bune. Așa. Și mai iei una așa în caz de rezervă, dar nu ai nevoie. Bun. Vii cu prima king. Fac. Normal, ea vine desfăcută, îi faci un nod simplu aici, o facem două, una, două, o prinzi așa, o dai după copac. După ce ai dat-o după copac, fac ei carabiniera, bagi întri și închizi. Fac, asta e una. Mergi la al doilea copac. La fel, numai că dacă copacul e mai mare, atunci nu mai venim cu două, venim cu una singură. Dai după copac. La fel, prinzi carabiniera, una, două, ai închis. Mergem loc slackline-ul. Asta trebuie să fie prima parte. Prima parte, primul capăt, în fine. Așa. Slackline-ul îl bagi pe carabinieră. În așa fel încât roșu să rămână sus atunci când ai închis. Roșu, portocaliu, ce ai? Când ai tras, să o ai sus aici. Așa. Da, de preferat, ia să facem noi, uite așa. Și o ai cu portocaliul ăsta sus, partea așa. După aia pleci cu ea în așa fel încât să rămână